Calendarul obligațiilor fiscale pe întreg anul 2015 a fost publicat deja pe site-ul Agenției Naționale de Administrare Fiscală. Conform documentului, contribuabilii trebuie să depună la fisc în luna ianuarie mai multe formulare decât într-o lună obișnuită. În plus, pe lângă taxele și impozitele aferente lunii decembrie, care trebuie achitate tot în ianuarie, persoanele impozabile mai au de îndeplinit câteva obligații în plus. Despre ce este vorba aflăm chiar de la directorul Administrației Finanțelor Publice Câmpul Lung, economist Ion Ilinca. Și avem așa, 15 ianuarie este data când persoanele fizice care realizează venituri din chirii trebuie să-și depună declarația 220 privind estimarea acelor venituri pentru anul 2015. 27 ianuarie se poate depune notificare privind aplicarea sau încetarea aplicării sistemului de TVA la încasare, care acesta, cum se știe, a devenit opțional. De altfel, în prima lună din fiecare trimestru, ianuarie, respectiv aprilie, iulie și octombrie, puteți depune o astfel de notificare dacă este caz. Numai dacă cine vrea și este cazul să renunțe la TVA-ul la încasare. 31 ianuarie, persoanele juridice care optează pentru plata impozitului după venitul micro-întreprinderilor trebuie să-și depună declarația de înregistrare fiscală în acest scop. Deci, sunt anumiți agenți economici care se încadrează a fi micro-întreprinderi, sunt condițiile care să știu, și până la 31 ianuarie trebuie să depună această notificare pentru a opta și ca să plătească în cursul anului fiscal 2015 impozitul pe micro-întreprinderi. 25 februarie, ONG-urile și societățile agricole trebuie să-și declare profitul pe anul 2014 și să plătească impozitul aferent acestui câștig în cazul în care nu beneficiază de scutiri. 25 martie, plătitorii de impozit pe profit trebuie să-și declare și să plătească impozitul pe profit aferent anul 2014. Tot până la această dată, plățile la contribuțiile sociale de sănătate aferente trimestrului 1. Atenție! CSS, contribuție asigurare de sănătate, se plătesc pentru venituri realizate din chirii sau investiții, dobânzi bancare, dividende, câștiguri bursiere. Deci acolo în legea 571 este un capitol care prevede că contribuția de sănătate se datorează pentru aceste venituri. Deci dobânzi bancare, dividende și câștiguri bursiere. 31 martie, care proprietarii trebuie să-și plătească taxele și impozitele locale, precădiri, teren și autovehicule, asta să știe, probabil, da? 30 aprilie, instituții publice și ONG-urile trebuie să-și depună bilanțurile pe anul 2014. Avem termenul de 25 mai, unde persoanele fizice care au avut venituri de activități independente, din chirii sau activități agricole, trebuie să-și declare aceste venituri pentru anul 2014. Deci sunt acele declarații 200, care se depun la noi, și declarație 221. Tot la această dată trebuie declarată destinația sumei reprezentând acel 2% din impozitul anual. De asemenea, până la 25 mai trebuie declarată și plătită prima tranșă din acest an din impozite pe construcțiile speciale. Cum se spune, celebra taxă pe stâlp. Vă știți. 1 iunie, societățile comerciale private sau de stat trebuie să-și depună bilanțurile pentru anul 2014. 25 iunie trebuie plătite CSS-ul aferent trimestrului 2. 27 iulie, persoanele fizice care își închiriază locuința personală în scop turistic trebuie să plătească o primă rată din impozitul acolo de 50% din impozitul aferent pentru acest tip de venit, deci cei care au mai mult de 5 camere și, ziceți dumneavoastră, trebuie să se autorizeze, adică se declară venitul și acesta se plătește în două termene de plată. Deci e vorba de ziceți dumneavoastră, 27 iulie și probabil că un alt termen va fi în decembrie. 25 septembrie este a doua rată a taxei pe stâlp. Tot până această zi trebuie plătită CSE-ul aferent trimestrului 3, e clar. 25 octombrie, agricultorii plătesc 50% din impozitul pe venit agricol, prima rată. 25 noiembrie, a doua rată din impozitul pe venit agricol. 15 decembrie, a doua rată din impozitul agricol. 21 decembrie trebuie plătit CSE-ul aferent trimestrului 4. 21 decembrie, că știți că există o reglementare în care s-a decalat termenul de 25 în luna decembrie până data de 21.